Coronavirusul a ajuns și la inspectoratul școlar din Buzău. Este vorba despre un angajat al acestei instituții care a fost confirmat cu infecție cu COVID-19. Bărbatul în vârstă de 56 de ani, responsabil cu investițiile în inspectoratul școlar județean Buzău, s-a testat după ce a început să se simtă rău, deși nu se știa contact al unui pacient confirmat cu coronavirus. Păi s-a îmbolnăvit și s-a dus la doctor și i-a recomandat să facă testul. Când a aflat că este pozitiv? Aseară. Până acum, ancheta a stabilit un singur contact al bărbatului infectat. Este vorba despre colegul său de birou, care a fost trimis în izolare la domiciliu. De altfel, întreaga instituție a fost închisă până luni pentru a se putea face dezinfecție generală. Începând de astăzi, am închis instituția și am demarat operațiunile de dezinfectare. Azi, mâine, se face dezinfectare. Deocamdată nu știu dacă se fac testări. Procedura spune că se izolează contactul direct, atât. Vești deloc bune vin și de la Spitalul Județean Buzău, acolo unde crește numărul cadrelor medicale infectate cu SARS-CoV-2. Din fericire, în urma testărilor efectuate ieri, niciun pacient al spitalului nu a mai fost depistat pozitiv cu noul coronavirus. La Spitalul Județean de Urgență Buzău s-au finalizat testările cadrelor medicale și ale tuturor pacienților internați din secția ORL, iar rezultatele finale sunt negative pentru toți cei 13 pacienți. În schimb, au fost confirmate pozitiv două cadre medicale din secția ORL. Până acum, în județul Buzău au fost înregistrate cazuri de coronavirus în 4 instituții și o societate: Policlinica Nicolae Titulescu, Spitalul Județean de Urgență Buzău, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, Inspectoratul Școlar și Transbuz Buzău.